și Salesforce, pentru a fi disponibile și pentru cei care nu au reușit să participe, vom înregistra această sesiune. O scurtă introducere în cine suntem, ce facem. După cum spuneam, BT Provider e o companie de analiză de date. Sunt foarte multe cuvinte în jurul proiectelor, conceptelor de ce înseamnă analiză de date, business intelligence, self-service analytics, big data, e un buzzword folosit extrem de mult în ultima perioadă, data discovery, data warehousing, denumiri mai vechi, existente chiar cred că din anii 90, dark data, terminologie inventate mai recent în ultimii 5 ani de zile, guided analytics, rapid BI. În principiu, noi ca și companie de date acoperim prin tehnologiile pe care le implementăm și cunoștințele pe care le avem toate cele trei segmente importante din orice ce înseamnă un proiect de date: partea de achiziție a datelor, stocare, procesare și partea de vizualizare. Suntem parteneri Tableau Software și Salesforce, care de foarte puțin timp înseamnă practic aceeași companie. Suntem parteneri Vertica pe zona de stocare și procesare de date și big data, Talent pe zona de achiziție de date. Obiectivul întâlnirii de astăzi este de a avea o discuție deschisă despre ce înseamnă proiecte de date, despre ce înseamnă proiecte de date în România, de ce unele companii au succes și de ce unele companii nu reușesc să aibă succes sau nu reușesc nici măcar să înceapă astfel de inițiative, deși din ce în ce mai mult se vorbește despre conceptul de data-driven at scale, adică companii care ajung să ia decizii pe baza datelor, nu doar într-unul sau două departamente de reporting, ci în fiecare, practic, departament, divizie, practic la nivelul fiecărui angajat. Sunt companii în momentul de față în lume în care 80-90% din personalul companiei respective are acces la informații pentru a lua decizii și a-și reinventa jobul la fiecare la nivel prop. Pentru astăzi avem câțiva invitați. O să-i prezint eu foarte pe scurt și o să-i las să se prezinte în momentul în care vom începe să discutăm pe temele de astăzi. Practic îi avem pe Andrei Popa, este Head of BI la Superbet, Mihai Mota, Head of Digital and Commercial Intelligence la Philip Morris Trading, Tudor Trof, la Londra, este Enterprise Account Executive Tableau Software, Cristian Mihalca, Enterprise Account Executive pentru Emerging Markets, din care face parte și România. Cristi este de la Salesforce. Și eu, Liviu Carcia, Managing Partner BT Provider. Formatul acestei sesiuni este următorul. Vom avea o serie de subiecte, 5 subiecte în principiu. Vom discuta deschis pe aceste 5 teme, subiecte, va fi practic o dezbatere. Vom încerca să vedem, să discutăm despre ce merge, ce nu merge, cum au reușit cei care au succes și care sunt impedimentele în astfel de proiecte, pentru că în general în spațiu public, în prezentări de marketing, webinarii, întotdeauna se vorbește despre poveștile de succes și se creează în general impresia unei lumi extrem de simple, facile,
dar în realitate sunt foarte multe provocări care duc la succes. Avem chiar și în România exemple de companii, oameni care au reușit și au reușit extrem de bine. Și sunt și exemple de companii care nu au reușit să aibă succes sau sunt la începutul succesului. Astăzi vom vorbi cu cei care au succes și vom încerca să dezbatem despre care sunt provocările din această lume. Foarte puțin înainte să intrăm în discuții despre contextul acestei teme. Suntem în iunie 2020, după o perioadă dificilă pentru România și pentru întreaga lume. În continuare, România, conform datelor publicate de către Organizația Națiunilor Unite, un studiu realizat în 2019, în continuare România se află pe ultima poziție între statele din Uniunea Europeană și pe locul 67 din 193 din toate statele din lume la capitolul digitalizarea administrației publice. E o știre de pe știrile protv.ro. Probabil că astfel de știri se găsesc destul de mult în spațiu public, nu e nimic nou. Am luat și un studiu mai recent din 2020, scuze pentru typo, 3030 din aprilie 2020. E puțin din viitor știrea. A venit momentul digitalizării accelerate în România de la stat și administrația locală până la IMM-uri și companii. Un studiu din Ziarul Financiar publicat în aprilie. Digitalizare accelerată, practic din nou am fost prinși, să spunem, nepregătiți, deși am avut destul timp, avem resurse calificate, competențe, există dorință, există tehnologie pe baza căreia se poate inova în momentul de față, tehnologie accesibilă și din punct de vedere prețuri și din punct de vedere fezabilitate tehnică. Și cu toate acestea, suntem pe niște poziții din care putem doar să urcăm. Haideți să vedem dacă această perioadă este o oportunitate pentru digitalizare, în principiu pentru digitalizarea din punct de vedere analiză, digitalizarea în general și digitalizarea din punct de vedere analiză de date. Proiectele de data analytics și obiectivele companiilor de a fi data-driven, adică de a lua decizii pe baza datelor, fiind unul dintre pilonii principali ai digitalizării. Cam acesta este contextul discuției de astăzi. Suntem unde suntem, există o diferență între mediul privat și mediul guvernamental. Pentru anumite companii. Unele companii au reușit, altele nu au reușit. Practic, astăzi vom discuta deschis despre acest subiect. Prima întrebare. Tudor, Cristi, Mihai, vedeți ecranul? Se vede prezentarea? Da. Prima întrebare este următoarea. Pregătite sunt companiile pentru o nouă strategie de customer centric versus product centric. Până nu de mult, atât în România cât și în afară, majoritatea companiilor aveau o strategie product centric, adică de a produce servicii, de a pune pe masa clientului final servicii și produse cât mai performante, uitând practic de fapt de ceea ce își dorește clientul în realitate și cât de digitalizate și moderne sunt aceste procese de marketing, sales, service, care sunt practic o interfață directă cu clientul final. Și haideți să începem pe rând. Mihai?
Da, mersi. Și o scurtă introducere înainte, eu am făcut o introducere destul de succintă. Introducere. Mihai Motea, 10 ani spre 11 în Philip Morris Trading, a avut un parcurs și prin PepsiCo la începuturile carierei mele în corporații. Am o experiență vastă din punct de vedere comercializare produs. La bază se poate monitoriza și prin LinkedIn tot profilul. La bază sunt programator, analist programator. În schimb, mare majoritatea timpului mi-am petrecut-o în zona comercială. Am fost commercial planning supervisor în trecut, am fost inclusiv trainer prin Africa de Sud, am un schimb de experiență cu Philip Morris, territory manager, brand manager, 3 ani de zile, iar din 2018, din octombrie, am preluat funcția de Head of Digital, fix cu scopul de a accelera digitalizarea în companie, de a implementa un CRM. Și așa cum ai spus și tu, pentru noi este un succes la acest moment. O să încerc să spun cât mai multe despre el, dar o să-mi rezerv și dreptul de confidențialitate la anumite momente. Și cam asta e tot despre mine, așa pe scurt. Referitor la întrebare, Liviu, răspunsul la întrebare este diferit pentru fiecare companie în parte. Let's be frank aici și depinde foarte mult de industrie, de industria în care activează compania respectivă. Din punctul meu de vedere, ca și consumator român, mai e mult. Mai avem mult până când o să simțim pe pielea noastră strategia sau să simțim brandurile că sunt consumer-centric orientate, nu neapărat brandurile, cât serviciile și tot ce sunt în spatele construirii unui brand. Chiar și așa, românul este foarte pretențios. Din ce în ce mai mult îl simțim noi ca și business people, simțim pe pielea noastră. Vrem, nu vrem, într-un fel sau altul, suntem forțați să devenim consumer-centric și poate un cuvânt mare, dar trebuie să devenim de astăzi, să ne transformăm. Cât despre digitalizarea, cât la alte companii, pot să răspund din perspectiva consumatorului. Și în E perspectiva perfect. noastră a Philip Morrisului, pentru că în ultimii ani am văzut o creștere vertiginoasă în România a serviciilor orientate spre consumator, cred că o simțiți și voi zi de zi. Și aici mă refer la companii, branduri mari, nu neapărat la startup-uri care au în DNA-ul lor de creare, de evoluție treaba asta. Și mă refer că subiectul de astăzi este, cel puțin din perspectiva mea, este cum reușesc acele branduri mari care până ieri erau product-oriented, procese și proceduri complexe și în speță și offline-driven din punct de vedere comercializare, să ajungă în zona de digitalizare, fie el că vorbim despre e-com sau evoluția proceselor interne. Că nu e atât de simplu, nu e prea digitaliza două, trei procese sau a, nu știu, a da free delivery, cum și-a pune două produse acolo. Vorbim despre cum reușești să pui datele, big data, în valoare la secundă pentru a-ți înțelege consumatorul. Și cred că aici este un paradigm pe care trebuie să-l schimbăm cu toții și să mai dureze, nu atât de ușor. De foarte multe ori când discutăm despre strategia de consumer-centric, uităm de date. Sau credem că datele, dacă vin mâine, mâine poate să fie și o lună, depinde de research, de soluția tehnică, te poți considera consumer-centric, dar comportamentul consumatorului este influențat la fiecare secundă. Sunt factori externi, nu mai spun de Facebook și de foarte multe alte canale media, care acesta e rolul lor. A schimba sau a influența behavior-ul sau acțiunea consumatorului. Și atunci când discutăm despre consumer-centric, by default discutăm despre digitalizare, dar nu numai acest lucru, discutăm despre a avea acces la secunde, a spune, asupra datelor sau semnalelor transmise de consumator sau inclusiv de produs, așa mai departe. Zona asta de big data la pachet cu digitalizarea sunt lucruri ce au nevoie de tranziție.
pentru a putea afirma că suntem consumer-centric. Și trebuie să-ți dau așa un exemplu frumos. Inclusiv pentru noi a fost, pentru noi, când am început proiectul de CRM și de digitalizare, am uitat foarte mult și am analizat lucrurile pas cu pas din punct de vedere evoluție. Avem nevoie de o tranziție către un data lake și după aia un data ocean. Intrăm direct în data ocean, unstructured data, cum o să putem să lucrăm cu ele, ce tool-uri avem nevoie. Iar deciziile astea sunt foarte greu de luat în secunda în care nu practic n-ai evoluția culturii organizaționale. Nu știu în ce direcție se va lua, o va lua organizația. Practic, testul suprem a fost starea de urgență în care am trecut. Și sper să mai avem timp să intrăm în subiectul ăsta, l-ai avut și tu puțin așa în intro. Dar cred că fiecare companie la momentul ăsta poate să facă o radiografie a ceea ce s-a întâmplat în lockdown, unde au fost resursele alocate și efectiv cum s-a construit brandul la momentul respectiv. Iar pentru unele companii, nu e de evitat a spune că au trecut prin situații foarte grele unde au încercat să supraviețuiască, în timp ce altele care poate au avut startul de a împacheta datele împreună cu CRM-ul, împreună cu strategia de consumer-centric, în perioada asta am mers pe maximizarea evoluției brandului, construirea lui în zona de online. Ok, super. Oricum vom detalia, pentru că mai sunt încă patru întrebări mai detaliate pe subiectul datelor. Și mai intrăm acolo în detalii. Andrei? Hello. So, în primul rând, o scurtă prezentare. Andrei Popa, Head of BI, Superbet Group. Am început la Superbet, cred că în 2017. Înainte fusesem vreo 5 ani la Bwin, eram, iar înainte în Bet Arena în România, eram acționat în industria de gaming, betting and gaming, iar anul trecut a fost un an în care pot să zic că am trecut prin această reconsolidare în care am revenit în România, fiind lucrând 7 ani în Gibraltar, care e un fel de meca al bettingului și gamingului la nivel mondial. Cam asta despre mine, nu o să intru mai mult în detalii. Ca să răspund la întrebare, da, sunt atât la nivel mondial cât și la nivel local în România, consider că există o schimbare cel puțin în mentalitate, prin prisma faptului că există cel puțin prezentări în multe companii de uite cum fac cele de la Amazon sau uite cum fac cele de la Netflix, ar trebui să facem și noi așa, o chestie care acum câțiva ani nici măcar nu se lua în calcul, deci doar prin faptul că avem aceste study case-uri care sunt câteodată devenite spam la nivel de companii, mi se pare că s-a produs o schimbare, măcar acum avem un cel, hai să ajungem și noi ca ei. Dar pe de altă parte știm foarte bine că multe companii, mai ales cum mă refer la industria de betting gaming, sunt focusate foarte mult pe produs. Trebuie să avem X, trebuie să avem Y, trebuie să avem Z și trebuie să monitorizăm performanța sau indicatori care sunt mai mult legați de business și neapărat de clienți. De foarte puține ori se monitorizează de câte ori avem un client care dă click pe un anumit obiect sau sondaje sau chiar orice customer feedback, bineînțeles, pentru că astfel poți să-ți dai seama exact care este problema cu produsul tău. Da, în Superbet nu știu, în Superbet avem destul de mult, ne focusăm destul de mult pe customer, dar în continuare suntem, a zice, încă product led. Încercăm să facem tranziția asta mult pe clienți, mai ales că avem o bază extrem de mare de clienți și o interacțiune destul de mare cu ei, odată prin customer support din online și avem o groază de contacte la nivel lunar, dar bineînțeles și acel face-to-face prin cele 1000 de agenții pe care le avem la nivel de România și încă 70 în Polonia. Cât de digitalizate și moderne sunt procesele de la marketing? Cred că, din nou, există o schimbare în asta. E clar că cei de la Salesforce au început, sunt un lider pe tot ce înseamnă
cel puțin partea de marketing acquisition, dar la nivel local, din nou, cum zicea și Mihai, depinde foarte mult de companie. Și eu consider că suntem într-o tranziție spre atât de digitalizare, cât și a muta strategia spre customer centric, dar cred că mai este mult de muncă până acolo. Și cred că, ca în multe alte situații, eu cred că vor fi cei mari care, știi, noi vom urma pe cei mari. Și cred că asta este, cred că asta este, cum a zice, etosul în piață în momentul de față. Hai să vedem, facem și noi ce fac cei de la LinkedIn, de la Amazon, de la Netflix. Și cred că, personal, cred că vom ajunge la un moment dat și acolo. Dar până la urmă, na. Cam asta este statusul în momentul de față, din punctul meu de vedere. Foarte pe scurt, Cristi Mihalca, cum vezi tu din punct de vedere al una dintre companiile care sunt gold standard în digitalizare? Am văzut că sunt Salesforce în momentul de față gold standard leader în 16 din sau în 15 din 17 cadrane Gartner. Cum vezi tu lucrurile din acest punct de vedere? Da, Liviu, mulțumesc. În privința challenger-urilor, cel puțin pe piața din România, cred că multe companii încă lucrează concentrate pe departamente, apropo de digitalizare, departamente care nu comunică neapărat între ele, cel puțin la nivel de date. Chiar și în interiorul aceleași companii există nivele diferite de digitalizare a proceselor în fiecare departament. Asta pentru că multă vreme, multe companii au avut abordarea asta de silo, pentru că nu se urmărește o strategie centralizată și consolidată de transformare digitală. Și asta, de-a lungul timpului, a făcut ca acele departamente și acei manageri care au fost mai deschiși la nou și la inovație să avanseze mai mult decât ceilalți sau celelalte departamente și s-a creat o debalansare și o denivelare în nivelul de digitalizare. Din experiența noastră cu clienții Salesforce, o strategie consolidată de customer engagement care să vizeze toate zonele de interacțiune cu clientul. Zic customer engagement, mă refer la tot ce este între companie și clienții companiei. Marketing, sales, customer service, partea de analytics, e-commerce. Asta e soluția câștigătoare și asta nu înseamnă neapărat să încep cu niște proiecte masive care să-ți impacteze total organizația, ci mai mult mă refer la a-ți face o strategie și un roadmap pe termen mediu și lung de care să te ții în procesul ăsta de digitalizare. Chiar prezentat ieri într-un webinar, 80% din companii, e un raport pe care face Salesforce în fiecare an, 80% din companii spun că sunt într-un proces de digitalizare, dar numai 14% spun că au văzut rezultate clare pe baza acestui proces prin care trec și doar 3% spun că au ieșit câștigători și au finalizat, să zic așa, procesul de digitalizare, ceea ce spune multe. Și ăsta e un raport la nivel mondial. Îmi închipui că în România, cumva, un pic, lucrurile stau chiar mai puțin fericit. Din punct de vedere customer centric, e foarte important să ai o vedere consolidată asupra clientului, acel customer 360 view de care vorbește toată lumea. O vedere consolidată care să-ți permită un engagement consistent și consolidat pe canalul de comunicare pe care îl preferă clientul atunci când preferă clientul. Asta e una dintre diferențele între de customer centric și product centric. Și apropo de vederea consolidată, adică fiecare din noi avem experiențe de genul ăsta. Te duci la bancă, îți faci un credit sau ții un card și a doua zi te sună din call center să te întrebe dacă nu vrei să-ți cumperi un card de la ei, să ții un card sau să semnezi un contract pe aceeași chestie pe care ai făcut-o
în branch cu o zi înainte. Sau omul din departamentul de sales sună la un potențial client sau la un client fără să știe că are două cazuri deschise la customer support. Asta pentru că nu sunt departamentele în cadrul unei companii, nu comunică. Iar apropo de customer centric, sunt zone și companii în lume care sunt destul de avansate și e clar că acolo tinde toată lumea. Adică vedem prin filme, mergi pe un aeroport și pe un board ăsta, pe un panou ăsta de reclamă, apare un mesaj personalizat cu numele tău acolo, invitându-te să nu uiți să semnezi contractul de asigurare pe care l-ai discutat. Adică se ajunge până la nivelul ăsta de personalizare a interacțiunii cu clientul. Și până la urmă asta e realitatea. Clienții și noi, fiecare din noi, deja avem alte așteptări în relația cu brandurile. Ne așteptăm să se întâmple lucrurile așa cum consumăm alte servicii sau alte produse, gen, eu știu, Netflix, Uber, Amazon. Și dacă merge și sunt obișnuit să lucrez cu brandurile astea așa, mă aștept să pot să lucrez așa sau cât mai apropiat și cu alte branduri care, în mod normal, au o abordare clasică, eu știu, cu o bancă sau cu o firmă de asigurare sau cu o firmă de betting. Nu contează, așteptarea e aceeași. Și atunci, acolo trebuie să tindă companiile spre customer centric. Și ca să poți face asta, ai nevoie de să-ți folosești la maxim datele. Cam asta ar fi un comentariu. Ok, super. Avem 30 de minute. Probabil că vom avea câte 2-3 minute fiecare la următoarele răspunsuri, întrebări. Ca și o concluzie, sau mă rog, un statement din un survey făcut de către New Vantage Partners. 4 din 5 executives în momentul de față fear disruption from highly agile data-driven startups. Practic, ce vedem și noi ca și parteneri sau implementatori al acestor soluții este că e o diferență clară între companiile digitally born, născute în perioada digitală și care gândesc digital sau născut practic cu mentalitatea aceasta, și companiile tradiționale. E de înțeles, o companie tradițională, mai ales dacă este extrem de reglementată, nu ai cum să fii atât de agil în accelerarea procesului de digitalizare. Sunt anumite provocări acolo. Motiv pentru care, din ceea ce am văzut noi, ca și noi tendințe pe piață, foarte multe companii au ales niște metode pur și simplu out of the box. Vorbeam acum, cred că câteva luni, cu CIO-ul una dintre cele mai mari companii de transport maritim și terestru din lume, și spuneau că și-au dat seama că una dintre modalitățile prin care pot să aibă succes este de a-și crea propriile startup-uri. Creează startup-uri, investesc în ele pentru a o produce o inovație în aceste startup-uri pe care ulterior să o folosească. Asta e una dintre tendințele pe care le mai vedem. Alte tendințe sunt chiar și pentru companiile mari din domeniile mai tradiționale sau reglementate, este de a-și crea anumite divizii, produse, servicii pe care le pornesc efectiv de la zero, în ceea ce privește și procesele și infrastructura tehnologică. Ca și două modalități de accelerare a acestui proces. Hai să trecem la următoarea întrebare, care e strâns legată de date. Care este rolul datelor și analytics-ului modern în această oportunitate de accelerare a digitalizării? Conform unui studiu făcut de Forrester, nu de mult, 2 ani de zile, companiile care sunt insight-driven, adică pot să ia decizii pe baza datelor at scale, adică la orice nivel și în orice loc al organizației, cresc de 7 ori mai mult decât global GDP. Acesta este studiul lor.
Deci, care este rolul datelor și analytics-ului modern? Mihai, două minute ca să avem timp să trecem și prin celelalte întrebări. Știu că e mult de povestit, dar... Aici să fac așa o punte referitoare la întrebarea anterioară, că am spus că multe companii ar trebui să-și facă o analiză asupra perioadei martie-iunie. Cred că multe companii, așa m-am spus, au avut o perioadă de supraviețuire, iar altele au avut o perioadă de maximizare, de creștere, de incentivare a valorilor brandului. Și, practic, în viitor, ROI-ul va fi incremental, spun chiar exponențial pentru anumite companii. Din punct de vedere data analytics, pentru noi pot să spun că a schimbat paradigma, noi ca organizație, și deja transformă modelul de business. Asta simt în fiecare zi o presiune foarte mare. Și aici mă refer la faptul de la, sau de la zicala, de la ce facem, asta facem și vedem, cum raportăm, vedem după aia cum integrăm. Acum suntem la punctul în care vorbim mult mai integrat. Avem nevoie de o soluție care să poată să fie integrată cu reporting-ul, cu CRM-ul, fie el operațional, așa mai departe. Noi am creat o nevoie în cadrul organizației la toate nivelurile. Aș numi eu chiar cumva o dependență. Da? E bun cuvântul, o dependență de date, iar businessul trebuie să se conformeze ca să meet expectations la acest moment. Da, digitalizarea este un trigger pentru digital transformation, cam asta pot să spun în linii mari, și în plus să nu uităm despre process efficiency, care devine un must în acest context. Și au fost menționate lucruri de inadvertențe între canale și lack of communication. Aici cred că discutăm despre proces, pentru că lipsa comunicării între departamente va exista și în viitor, dar poate fi suplinită prin procese sau prin sisteme, bineînțeles, că orice proces se poate digitaliza și pune pe masă către organizații. Cam ăsta este rolul datelor și analytics-ului în accelerarea digitalizării, din punct de vedere pe scurt, așa. Ok. Andrei? Da. Eu aș vrea să zic un pic de noi, ce a însemnat pentru noi digitalizarea acestui movement către data-driven, și pot să zic că atunci când am lansat online în 2016 în România, practic noi eram un pic cam, să zic, slabi pe tot ce înseamnă raportare. Și mi-amintesc când am venit, tablou nu prea era folosit, aveam o singură licență din câte bine știi Liviu, și în principiu raportarea era, se făcea doar o raportare și cam atât. 4 ani sau de fapt 3 ani după, business-ul a crescut de 10 ori. Deci ce este interesant este că numărul clienților nu s-a păstrat în același ratio. Asta datorită faptului că am mers foarte mult pe tot ce înseamnă CRM. Și CRM-ul nu poate să existe fără date. Am mers foarte mult pe raportare. Bineînțeles, nu înseamnă că datorită, să zicem, digitalizării și a acțiunilor pe care le-am avut noi pe Business Intelligence, înseamnă că a crescut business-ul de 10 ori din cauza asta, datorită acestui fapt, dar este și acest lucru un factor. Am mers foarte mult pe tot ce înseamnă raportare și acest self-sufficiency, acest data democratization, în ideea faptului că oamenii trebuie să scoată singuri datele. O listă cu top 10 magazine este o chestie pe care niciun departament BA n-ar trebui să o facă în lumea asta, pentru că este o chestie atât de banală încât este o pierdere de resurse pentru a angaja un analist să facă chestia asta. Iar pe partea cealaltă a mers foarte mult pe tot ce înseamnă segmentarea clienților, analiza clienților și tot așa. Adică avem foarte, foarte, foarte multe chestii făcute pe tot ce înseamnă segmentare. Iar una din chestiile cu segmentare este, odată am mers pe ea în bază de date, deodată am mers ca și end user, adică mă refer la colegii din CRM să înțeleagă exact ce trebuie să targeteze prin vizualizarea pe care am făcut-o în tablou. Noi momentan nu folosim Salesforce, asta prin prisma faptului că am crescut de la un fel de business la un desei multinațională într-un timp destul de scurt și am făcut foarte multe chestii in-house, dar ușor, ușor ne îndreptăm și noi către un sistem, să zicem, extern care ar putea să ne acopere toate lipsurile pe care le avem în acest moment.
Ok, super. Mulțumim, Mihai și Andrei. Tudor Trof, cum vezi tu lucrurile de la Londra? Sunt, cred că, 5 ani de zile sau 6 ani de când lucrez cu piața din România pe acest subiect. Le văd gri. Bună dimineața! Da, e un subiect care, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie în momentul ăsta pe masa tuturor boardurilor și a directorilor din companiile din România. Și era acel quote dat de către The Economist în 2017 deja, care spunea că cea mai valoroasă resursă a lumii în momentul de față nu mai este petrolul, ci datele. Și știm cu toții de ce, pentru că ele reprezintă cumva aurul în momentul ăsta. Cu cât ai mai multe informații și cu cât ai mai multe date despre clientul tău, cu atât poți să-i oferi o experiență personalizată și produse personalizate. Pentru că despre asta este vorba. Dacă reușești să personalizezi produsele în funcție de ceea ce clientul își dorește cu adevărat, el va deveni loial brandului tău și va cumpăra mai mult și mai mult și mai mult și mai mult. Și îți pot spune de pildă despre experiența mea ca și client cu Netflix și cu Amazon, care sunt digitalizați, cred că 200% și folosesc în momentul ăsta inclusiv Tableau. Cu cât ei îți adresează nevoile la nivel personalizat și fac asta, în momentul de față Amazon are inclusiv roboți care creează rapoarte singuri în Tableau în momentul ăsta. Astfel încât, știind pe baza a ceea ce am consumat în Amazon, îmi vor da recomandări și îmi vor ghida ei spre un nou proces de cumpărare. Revenind la date, cred că e o tranziție acum care se întâmplă în lume și ține inclusiv legat de digitalizare. E o tranziție în care se duce de la consumarea datelor la nivel de reporting, adică consumarea statică a datelor, către analiza lor. Și exact cum zicea și Andrei, o tranziție de a aștepta ca departamentul de BI să-ți facă un top 10 clienți spre a duce chestia asta la nivel de business și a lăsa utilizatorul de business care își cunoaște cel mai bine area lui de expertiză să-și poată facă propriile rapoarte și dashboard-uri singur în câteva secunde. Și vorbim aici de acea dependență între de consumatorul de business și cel din BI, care ar trebui cumva schimbată și ar trebui tranziționată spre ceva self-service. Și ca să concluzionez, în momentul ăsta, în România, văd o dorință de schimbare, văd o dorință de a merge spre acest proces de digitalizare și de a avea datele în centrul organizației, dar este în continuare încă incipientă și sper că putem să lucrăm spre acest proces. Ok, super. Mulțumim, Tudor. Eu cred că, practic, sunt două arii aici. Una e cea de raportare, care există de ani de zile. E ceea ce numim noi igiena datelor. E un lucru absolut necesar, care ar trebui să existe într-o companie. Și zona de explorare și analiza datelor pe moment. Eu cred că al doilea stream e cel care ajută o companie să pivoteze super repede, fie în momente dificile, cum e acesta, fie în momente în care își doresc să-și adapteze foarte repede strategia. Evident, apare întrebarea ce înseamnă analytics modern și explorare. Înseamnă tehnologie, înseamnă date disponibile, înseamnă oameni care să poată să interogheze acele informații atunci când e nevoie, să poată să-și pună întrebări, să-și răspundă la întrebări, să-și pună alte întrebări pe baza răspunsurilor și așa mai departe. E un dialog, e o conversație și am văzut-o inclusiv în perioada aceasta pentru companii care ne-au spus de-abia cum realizăm, care e diferența între cele două și care e avantajul analytics-ului modern. De ce? Pentru că înainte știam cât vindem. Era un indicator extrem de cunoscut, însă
într-o săptămână am fost nevoiți să ne dăm seama că nu mai vindem atât de mult. Bun, era un lucru destul de evident, nu ne ajuta cu mare lucru, dar trebuia să reacționăm foarte repede la ceea ce înseamnă lanțul de achiziție și producție, pentru că fiind în domeniul de manufacturing, să spunem, aveau nevoie de o calibrare rapidă peste noapte a procesului de achiziție a materiei prime. Lucru pe care nu poți să-l faci cu raportarea tradițională, trebuie să stai, să ai un dialog cu datele tale pe moment, astfel încât să poți să balancezi și să calibrezi acest lucru. Altfel, te trezești cu două probleme mari în același timp, vinzi mai puțin, achiziționezi mai multă materie primă și produci niște blocaje care pot să-ți impacteze o perioadă foarte, foarte lungă de timp. Bun, haideți să trecem la întrebarea numărul 3. Care sunt obstacolele din interiorul business-ului vis-a-vis de procesul de digitalizare și mai ales din punct de vedere date? Având în vedere că 98,6%, deci putem spune că aproape toți dintre executivii intervievați în studiul lui New Vantage Partners, aspiră către o cultură data-driven, da? Nu e vorba de tehnologie, e vorba de o cultură, o mentalitate a companiei, însă doar 32,4%, adică unul din trei, raportează succes ulterior. Deci care sunt obstacolele, având în vedere că e o lume frumoasă, date sunt, companiile au petrecut ultimii 20-30 de ani implementând sisteme care adună date de ani, am putea spune chiar acum de zeci de ani de zile. E momentul să capitalizeze pe ele, însă sunt prea multe, prea dispersate și unii reușesc, unii nu reușesc. De ce? Care sunt obstacolele, chiar și a celor care au reușit? Mihai? Da. Liviu, cred că acest research trebuie refăcut după COVID. Pentru că, așa cum ai spus, 98,6% aspiră. Doresc, dar le lipsește motivația și convingerea. Și mă refer la C-levels. Cred că acum lucrurile s-au schimbat foarte clar și cred că există motivație și convingere, pentru că acesta este un factor cheie în toată ecuația asta. Cred că obstacolul primul este acest decision making, ROI, short to medium investment pe soluție versus long term profit, și de foarte multe ori în corporații mari profitul nu trebuie să se lase așteptat prea mult. Iar într-o astfel de implementare, cum spuneai și tu, trebuie să ai răbdare puțin să strângi datele. E bine să știi din prima ce strângi ca să le și poți folosi, nu să le strângi la întâmplare. Cred că al doilea obstacol foarte, foarte important este nivelul de implicare al managementului sau le do function minus 1 în toată activitatea asta de susținere a implementării. Eu am trăit două eșecuri în cariera mea pe partea de procese de digitalizare, reporting și soluții integrate. Mai eram la conducere atunci, cred că am învățat multe din acele eșecuri și acum când am ajuns să conduc un proiect de o asemenea învergură, s-a văzut succesul mai puțin de 9 luni de la kick-off. Aici trebuie să vă mulțumesc și vouă, ați fost un partener de rândejdie. Soluția a fost super frumos aleasă, cu Vertica și Tableau și cu talentul ca și ETL. Simt treaba asta în fiecare zi în organizație. Cred că un alt punct, obstacol, este tema de schimbare. Vorbim aici de organizație, de cultură organizațională și cred că trebuie un massive marketing type of launch când te apuci să digitalizezi procese, nu cred că e vorba doar să alegi două sau trei, you need to do it all in a once. Aici ca să dau așa un fun effect, când am început noi și cred că să mai avem timp să mai discutăm poate și în alte sesiuni despre campania de marketing, aici multe companii greșesc, pentru că ai nevoie de un strong vision atunci când te apuci să faci sau să pleci pe un drum ca acesta. Și în cazul nostru sau al meu a fost statementul a fost
A bullish Excel in 8 months. Da? Și am cultivat acest statement menționând foarte clar că vom ajunge la punctul în 8-9 luni de zile să renunțăm la Excel și o să spun că am și reușit. Visul meu s-a împlinit. Ulterior am aflat că și altor colegi s-a împlinit, deși cumva visau în secret. La momentul ăsta, când suntem în board și analizăm lucrurile, dashboard, tablou, and this is it. Rare, rare ori poate mai scoatem un Excel, dar vorbim despre financial sau alte lucruri care poate nu le-am integrat încă la acest moment cu tablou. Ok, super, mulțumim. Andrei, de ce crezi că sunt... Da, eu mereu am, toată lumea care mă cunoaște știe că zic de foarte mult timp că din punctul meu de vedere într-o companie sunt două obstacole. Unul din obstacole este legacy-ul și cealaltă, bineînțeles, este legată de oameni. Legacy-ul nu, câteodată sunt anumite situații în care nu prea ai ce să faci și cam acolo e capăt de linie, mai ales când vorbim de digitalizare, sunt situații în care un proces de migrare sau un proces de digitalizare ar însemna extrem, extrem de mult timp, iar asta ar însemna mulți ani, iar de multe ori companiile se feresc de asta, mai ales în domeniul bancar. Știi foarte bine că COBOL în continuare este destul de utilizat. Pe de altă parte, oamenii, din punctul meu de vedere, sunt un alt obstacol. Asta pentru că, de multe ori, să zicem, senior management sau C-level, când e vorba de o aprobare de o chestie, sunt un pic sceptici de, ok, trebuie să vină un cost și nu văd neapărat beneficiul. Dar, din punctul meu de vedere, cred că oamenii pot fi convins și cam asta am făcut noi la Superbet. Mi-amintesc că în 2017 noi aveam două licențe de tablou, și Tudor știe foarte bine, și tablou era folosit un pic cam rar, iar motivul pentru care aveam două licențe de tablou este că nici nu se vrea să investim foarte mult bani într-un software care nu prea se vedea cam ce, care ar fi rezultatul pe termen lung. Dar noi mereu am fost și eu mereu am fost pe ideea de let's give a taste of it. Iar ușor, ușor, lucrând și mergând cu acele două licențe, în continuare s-au făcut 5, s-au făcut 10, lumea a început să dezvolte un astfel de apetit pentru date. Iar anul ăsta chiar am decis ca până în 2023 noi să rămânem cu tablou. Am făcut un commitment din punct de vedere strategic al companiei și pot să zic că avem aproximativ 200 de utilizatori lunari. E clar că lumea de obicei se ferește de, ok, înseamnă costuri, ce facem, de ce, nu știm ce, nu știu ce impact ar avea, dar îmi amintesc că anul trecut a fost acel tablou Conference Cinema în București. Lumea m-a întrebat după ce părere ai, Tableau sau Power BI, care ar trebui să implementăm? Iar eu le-am zis și mereu le zic oamenilor, implementați orice. Pentru că nu te duce să cumperi 50 de licențe de Power BI sau 50 de licențe de Tableau. Ia-ți Power BI, ia-ți una de Tableau, testează-le pe amândouă și vezi cum lucrezi cu ele timp de câteva luni, vezi cum managerii sau oamenii vor lucra cu ele, iar după aceea, bineînțeles, natural va veni chestia, ok, mai am nevoie de încă o licență, a, ok, mai am nevoie de încă un raport aici, indiferent că este Tableau sau Power BI. Alea sunt, de fapt, nuanțe, din punctul meu de vedere, dar cred că trebuie să mutăm și aici e punctul 4, mai ales în România, trebuie să mutăm ideea asta de hai să încercăm chestii și hai să încercăm, bine, Power BI, Tableau sau hai să încercăm poate și alte care sunt mai de nișă, din punctul meu de vedere, iar după aceea vom vedea exact ce ne convine. Dar nu cred că trebuie să facem un commitment de 5.000 de licențe înainte și să creăm o chestie de genul ăsta, în condițiile în care, să zicem, vorbim de poate senior managementul nu are viziunea respectivă sau nu poate să știe care va fi impactul. Bineînțeles, dacă există o viziune în companie, go for it. Ok, super. Tudor, ca încheiere pentru întrebarea 3, mai avem încă 2 și 8 minute. Andrei, eu cred că tablou trebuie totuși ales. Oricum îți mulțumim că Cred că trebuie să facem un alt webinar despre Tableau versus Power BI. Am acolo multe chestii pro Tableau, am și câteva chestii against, acum dar... am scos de la Exact. naftalină pro și cons. Nu, doar că foarte pe scurt, Liviu, cred că
La nivel de leadership, costul versus oportunitate și frica de eșec sunt obstacole, pentru că cu toții știm care ar fi oportunitățile dacă ne-am duce compania acolo, însă acea frică de eșec ne, cumva ne oprește să încercăm, exact cum zicea Andrei, măcar să testez. Lasă-mă să te ajut, lasă-mă să testez măcar puțin până ce iei decizia că e potrivit sau nu. Iar mai jos de, de top management, cred că e vorba, e o preconcepție a oamenilor. Cred că, pentru că au folosit tehnologii care au fost inventate acum 30-40 de ani, care sunt limitate din punct de vedere tehnologic, nu realizează că un proiect cu tablou de pildă poate să fie foarte, foarte rapid și poate să producă rezultate foarte repede. Exact cum zicea și Mihai, 9 luni de zile poți să ai totul deja gata, producând rezultate. Și atunci le este frică să inoveze, consideră că acel learning curve este foarte, foarte mare, când cu tablou sau cu Salesforce learning curve este relativ ușor, da? Și le este frică să iasă din zona de confort. Cred că aici e o problemă pe care eu am identificat-o foarte, foarte des în România. Ok, super. Foarte pe scurt, din punctul meu de vedere, eu cred că organizațiile ar trebui să aibă la nivel top executiv, cum spunea și Tudor, să fie pe masa agendei oricărui top executiv acest subiect, ci trebuie să aibă un dialog extrem de sincer intern dacă intrăm sau dacă vrem să pornim pe acest drum sau nu. Doi, dacă decid să pornească pe acest drum, cred că ar fi extrem de util să stea de vorbă cu cei care au făcut asta de 10 ori înainte și au învățat și din greșeli și din reușite și din succese și din insuccese. Am văzut însă multe organizații care preferă să ia deciziile într-un ecosistem extrem de închis și evident redus la o serie de opinii care vin dintr-o experiență oarecum limitată la un anumit mediu, la un anumit factor și anumite tehnologii. Deci o deschidere către cei care au făcut asta de mai mult timp cred că ajută și cred că ce trăim acum în iunie 2020 până în toamnă, când din nou nu știm ce va fi, o fereastră de oportunitate pentru multe companii să mai recupereze din ceea ce nu au reușit să facă, astfel încât octombrie, când se anunță, nu știm încă, dar se anunță încă un val, să fie mult mai pregătite din acest punct de vedere. Întrebarea 4. Ce înseamnă o companie data-driven și care sunt obstacolele și avantajele pentru companiile din România? Un studiu foarte important, 8%, doar 8% din, deci nici măcar o companie din 10, nu reușesc să facă acest lucru at scale. Faptul că există un raport, faptul că există raportare, faptul că există BI într-o companie nu înseamnă data-driven at scale. Și acesta e rolul acestei întrebări. Ce înseamnă, de fapt, să fii data-driven? Mihai, încep eu? Da, încep și scurt. O companie data-driven cred că nu ar trebui să aibă Excel-ul în pachetul standard de suite Office, în special pentru departamentul de BI, CI, so on so forth. Cred că și noi mai avem un drum lung să mergem până acolo, apropo de ce spunea și Andrei. Eu când am început proiectul am aflat că aveam o licență în companie, este bine, o organizație internațională, avem un alt parteneriat cu tabloul, dar nu știam că avem una pe local și o folosea cineva din IT și băiatul o ținea doar pentru el și se ajuta de ea, dar popularizarea ei nu era. Acum am ajuns deja să avem 20 de licențe de desktop la nivel comercial. Nu vorbesc acum de nivel de IT sau așa, experți. Asta cu Oboli și Excel-ul e o glumă, nu e o glumă, dar give it a thought. La mine a funcționat și cam astea sunt lucrurile. Doi, foarte important, sunt soluțiile. Și noi acum avem, cum ți-am zis, avem tablou, avem vertical, talent. Și trei, este commitment-ul și pasiunea din spate. Cred că pasiunea, dacă există în echipa de data-driven,
ușor, ușor se va cultiva și către departamentele de marketing, departamentele de logistică, de operațional, acolo unde poate ei chiar au nevoie de analiză, de răspunsul la întrebările lor pe tavă. Cam asta este pe scurt. Ok. Andrei? Așa. Ce înseamnă să fii data-driven? Care e definiția ta? Practic, orice companie are acele 5 milestone-uri legate de Analytics Path, începând de la cel descriptive analytics, de ce s-a întâmplat, cum ziceam, de acel top 10 listă de shop-uri, până la ultimul milestone, acel autonomous al analytics, când vorbim de cum putem să ne adaptăm, să schimbăm. Și aici vorbim deja de acel machine learning, de artificial intelligence, de modele. Din punctul meu de vedere, toată lumea încearcă să ajungă la acel ultim milestone, dar eu cred că este mai degrabă un bufet suedez decât hai să ajungem acolo să nu mai facem restul. Adică vorbim atât de acel descriptive analytics, cât de chestie diagnostic, cât de predictive, prescriptive fiind al patrulea și al cincilea, acest autonomous. Din punctul meu de vedere, o companie data-driven este o companie care le folosește pe toate 5 și nu o companie care pur și simplu a implementat un modul de machine learning și s-a spălat pe mâini. Eu sunt un pic, nici eu nu sunt adept Excel-ului, dar eu cred că Excel-ul va fi folosit și peste 50 de ani. Eu cred că Excel-ul va fi folosit și peste 50 de ani, chiar și în BI. Noi folosim în continuare Excel pentru anumite situații. Și chiar mi-amintesc că am avut anul ăsta un Doctor Day în companie, am avut 4 sesiuni de Doctor Day în companie și chiar vorbeam și le ziceam oamenilor, colegilor, scopul acestui tablou workshop nu este de a vă face să renunțați la Excel, cât să vedeți că sunt unele lucruri pe care puteți să le faceți mult mai ușor cu tablou decât să vă îngreunați munca cu 30.000 de pivot tables pe care le copiezi ca page value și faci VLOOKUP-uri pe un pivot table copia și tot așa. Cât Excel-ul ca și Word-ul nu cred că vor dispărea prea curând, doar se va reduce utilizarea lor. Iar în mare, data-driven, practic, o companie data-driven este o companie care ia deciziile bazate pe sugestiile celor de la BI și aici mă refer la sugestii și nu la raportare. Că eu de multe ori mai ales în România, am observat, se face confuzia în multe companii în care business intelligence este doar raportare și de prea puține ori vin sugestiile din partea business intelligence și sunt chiar luate în calcul de către business. Super. Mulțumim, Andrei. Tudor, opinia ta, după care prezint scurt și Da, ce vezi foarte tu. pe scurt, a fi data-driven la nivel de organizație e o schimbare de paradigmă în care ai o schimbare de paradigmă care se întâmplă de la leadership de obicei, care vine cu un program și cu o nouă viziune care apoi se cascadează la nivel de oameni, procese și tehnologie. Iar la nivel de BI, cumva ca să intrăm foarte, foarte în mundan, exact cum zicea și Andrei, ca să fii data-driven ca și companie, trebuie să ai trei layere pe care în momentul de față în România le văd în foarte puține companii. Slavă Domnului, de pildă, Andrei, la voi și la Philip Morris le văd. Ai partea de reporting, ai partea de self-service modern BI și ai partea de data exploration. Atunci când vei avea toate aceste trei layere care să funcționeze împreună, atunci vei putea să te numești data-driven. În momentul ăsta, în România, văd foarte multe companii care se focusează foarte mult pe reporting și exact cum zicea Andrei, egal BI pentru ei și foarte, foarte puțin ating partea de self-service și partea de analytics în care departamentul de BI cu experți vine și propune schimbare către business. Ok, super. Pentru mine, cred că e un calcul destul de simplu a definiției, sau mă rog, definiția destul de simplă a ceea ce înseamnă data-driven at scale. Pentru orice organizație, cred că ar fi extrem de util să pună pe hârtie care este numărul total al angajaților care au calculator și care iau anumite decizii locale la nivelul fiecărui angajat. Dintre aceștia, ar trebui să vadă câți dintre acești angajați au o modalitate de explorare a informației pentru a-și răspunde singuri, fără a
fie nevoie să apeleze la un specialist pentru a-și răspunde singur la întrebările pe care le au acolo la calculatorul lor despre clienții cu care lucrează sau despre produsele, serviciile cu care lucrează. Acest procent e cel care îți dă un indicator de ce înseamnă să fii data-driven at scale. Pentru că o adevărată companie care e data-driven at scale e aceea în care majoritatea angajaților ajung să ia astfel de decizii pe baza informației, adică decizii educate pe baza informației pe moment. Aceasta este o definiție foarte scurtă, ca și o poveste de încheiere. Mi-a plăcut foarte mult intro-ul, cred că de la Tableau Conference de anul trecut a CEO-ului Adam Selipsky, cum au reușit, mi-a rămas în minte acest exemplu, cum au reușit în al doilea război mondial acele femei de coders, se numeau, să creeze de la zero, de la o echipă de, cred că, 3, 4, 5 oameni inițial, până la o echipă de câteva mii sau zeci de mii de persoane, o echipă care să decodeze toate informațiile venite prin poștă, să creeze o bază de date a acestor informații, o bază de date pe care le expuneau într-un mod securizat tuturor serviciilor din armată, Navy și așa mai departe, spre a servi în, mă rog, industria de apărare a războiului. Au reușit asta în 2 ani de zile. În 2 ani de zile o echipă de câteva mii de oameni, deci au în primul rând au provocarea creșterii organice din punct de vedere capital uman, de la 2-3 persoane la câteva mii sau zeci de mii, nu mai țin exact, fără nicio tehnologie din punct de vedere software, calculator, PC, mouse, tabletă, telefon mobil și așa mai departe. Fără software, fără absolut nimic, însă au reușit să creeze o cultură a datelor în care deciziile se luau pe baza acestor informații. Cred că diferența a făcut-o faptul că acolo drive-ul, dorința a fost extrem de puternică, pe când în ziua de astăzi cred, consider că sunt multe companii care doresc să plece în acest proces doar pentru că studiile și rapoartele arată acest lucru și nu reușesc să ajungă în mod intrinsec la valorile și beneficiile pe care le aduc astfel de proiecte. Ultima întrebare, am depășit, dar cred că putem să mai stăm 5 minute, 10 minute. Care sunt elementele necesare pentru a implementa o cultură sănătoasă? New Vantage Partner spunea că cele mai mari bariere nu vin de la tehnologii, ci de la oameni și schimbarea acestora. Deci care sunt primele trei lucruri de care organizație are nevoie pentru a implementa o cultură data-driven? Hai? Eu am menționat treaba asta, este vorba despre, cum spune și statementul, este vorba despre buy-in și recomandarea mea pentru viitoarelor rollout-uri, pentru orice companie, este să nu le fie teamă acestor technic guys sau business guys, dar mai mulți pe technic, digital heads, IT heads, să facă un partnership cu echipele de brand și cu echipele de people and culture în organizații, să promoveze pachetul, produsul, serviciul pe care îl au de când să-l implementeze 9 luni de zile, un an de zile în organizație, să-l promoveze ca un brand. Așa cum pune pe piață un produs, ai nevoie de strategie pe termen lung, ai nevoie de o campanie de promovare internă, awareness-ul de rigoare, ai nevoie de un early adoption. Da? Care, astea sunt chei, sunt niște elemente cheie în succesul produsului. Și bineînțeles, după aia discutăm despre multe alte elemente, despre soluția tehnică, ales să fii sigur că se livrează pe nevoile actuale, dar și pe nevoile pe termen lung, pentru că de foarte multe ori lucrurile evoluează foarte vertiginos cu acest big data. Azi te uiți la ce ai, dar nu poți să estimezi rate of growth-ul și nu doar rate of growth-ul of data, cât rate of growth-ul of needs, of questions, of projections, of marketing initiatives, cum spunea și Andrei anterior, de a deveni autonomous, adică să le pui să-ți facă munca și să devii autonom în ceea ce înseamnă implementare în zona de CRM. Și cred că
cel puțin pentru noi aici a fost un lucru foarte, foarte bun de decis împreună cu tine, Liviu, și cu Alex Avencu, unde am stat și am analizat nevoia actuală și nevoia viitoare și practic noi am făcut mai mult decât un pure reporting, am pus tablou, am pus vertica, am pus talent și am pus sistemul operațional local pe care îl aveam și la final am bifat acest cuvânt verifică avea CRM și bineînțeles l-am integrat pe anumite părți și cu Salesforce-ul, că lucrăm și cu, avem și anumite module din Salesforce integrate pe sistemele noastre operaționale. Cam astea sunt elementele necesare, cel puțin din punctul meu de vedere, menționând faptul că în trecut am participat cumva, am fost acolo la 1-2 eșecuri de implementare de sistem de raportare Big Data Analytics și acum când am preluat frâiele să-l implementez pe al treilea, încrederea multor colegi din board a fost un fail. Am aflat asta după ce am demonstrat că s-a întâmplat, au recunoscut, n-am crezut că se va, spuneau din amintire, când povesteai nu credeam și consideram că este un bullshit, dar uite că după 9 luni de zile chiar se întâmplă, chiar și BMD-ul a menționat treaba asta. Dar tot este un pachet care trebuie implementat așa cum se implementează lansarea unui brand al unui produs pe piață. Și nu trebuie niciun fel de zonă lăsată la întâmplare. Ok, super. Super. Andrei? Da, din punctul meu de vedere, e un singur element necesar și nu neapărat poate să fie oricine din companie. Bineînțeles, care poate măcar să schimbe ceva, măcar la departamentul în care lucrează. Și aici mă refer la viziune. Dacă există cineva cu o viziune, eu cred că lucrurile se pot face în timp și din nou revin un pic la exemplul meu. Dacă acum 3 ani de zile veneam în fața board-ului cu atâtea licențe avem nevoie și atât ne costă și până în anul respectiv vom folosi acest software, cel mai probabil cred că ar fi fost foarte multe discuții de care e beneficiu, nu vedem beneficiu și tot așa, pentru că foarte lume nu poate să vadă beneficiu din spate, mai ales într-un domeniu al datelor care este destul de, să zicem, nou în lumea în care trăim. Dar acum, după 3 ani de zile, pot să zic că toată lumea din C-level folosește Tableau on a daily basis. Și am ajuns acolo. Deci e un pic de viziune și aici pot să zic că am mers din nou pe acest a deschide apetitul și cred că asta este, cred că dacă vorbim de cineva, un manager de departament și vrea să optimizeze lucrurile sau să fie un pic mai data-driven, poate să folosească, cum ziceam, ori Power BI, ori Tableau, să folosească licențele, cel puțin gratuite, poate să-și cumpere o licență, vorbim de costuri insignifiante la nivel de companie, mai mult să plătesc, nu știu, petrecerea unui coleg din nu știu ce departament, să zic. Până la urmă e vorba de un pic de viziune și un pic de a deschide acest apetit, pentru că atunci când compania începe deja să se susțină pe rapoarte și analizele care sunt, cum ziceam, făcute prin Tableau sau prin Power BI, prin orice tool respectiv, atunci când devine acest dependency, situația se va schimba un pic la nivel de decizie în companie și atunci, ok, trebuie să ne gândim cum putem să creștem pe asta mai mult. Deci, din punctul meu de vedere, e vorba de un pic de decizie, un pic de viziune și un pic de, cum zicea și Mihai, take a chance. Take a chance. Și vezi unde poți să ajungi. Bineînțeles, tot într-un anumit context în care trebuie să te gândești mereu unde vei fi peste 3 ani, 5 ani și tot așa. Noi am creat un analytic strategy unde încercăm să ne ghidăm unde vrem să fim în următorii ani. Dar take a chance. Ok, Tudor, pentru final? Pentru final și foarte scurt, să nu ne mai fie frică să inoveze și să schimbe. Mi-am amintit că când am început cu Andrei și schimbarea poate să vină și de jos în sus, nu doar de sus în jos. Și sunt de acord cu băieții că ai nevoie de viziune, dar să știți că viziunea poate să pornească și de jos în sus. Când am pornit cu Andrei acum 3 ani de zile și mi-am amintit și acum când l-am sunat, cred că în iunie acum 3 ani de zile, l-am rugat să facă chestia asta și fiind un om cu viziune a pornit drumul ăsta și apoi
ce a mai făcut Andrei și foarte, foarte important și toată lumea ce trebuie să înțeleagă că poate să facă, să realizezi că nu poți să faci lucrurile singur și ai nevoie de ajutor. Și atunci ați venit voi ca și partener B2 Provider și împreună toți trei am dus drumul ăsta către ceva, către schimbare, da? Și exact cum zicea și, și Mihai mai devreme, se pot întâmpla o schimbare organizațională dintr-o dată la toată organizația, dar în același timp poți să începi și mai puțin, cu pași mai mărunți, încetul cu încetul, exact cum zice și Andrei, prognozat pe 3-5 ani de zile, împreună cu cineva care să te ajute, fără să-ți fie frică să inovezi, fără să-ți fie frică să schimbi. Și închei doar cu asta. Am avut recent o discuție cu un CIO dintr-o bancă foarte mare din România, cu care am început să lucrăm și Liviu, tu știi foarte bine, acum 6 luni de zile și le-am propus doar 6 luni de zile să lucreze cu noi. Și după 6 luni de zile, evident, am avut succes, acum se extind cu Tableau, dar feedback-ul CIO-ului, exact cum a fost și feedback-ul board-ului către Mihai, a fost că eu nu credeam că o să reușiți, credeam că o să eșuați. Dar aici cred că problema asta vine din faptul că oamenii nu realizează că tehnologia totuși s-a schimbat și că acel learning curve nu mai este atât de accentuat cum era cu tehnologia foarte, foarte veche. Deci trebuie să lucrăm cu toții aici vis-a-vis de viziune, vis-a-vis de frică și vis-a-vis de a cere ajutor, pentru că, într-adevăr, singuri chiar nu putem să le facem. Ok, super, mulțumim. Deci, se pare, cred că elementele necesare sunt, în primul rând, dorința intrinsecă a companiei, a organizației, indiferent cine e din organizație top sau non-top executive level. E, în primul rând, ideea și dorința de a merge în această direcție. Doi, have a plan, indiferent că e pe o curbă extrem de abruptă sau nu, e un plan pe 12 luni sau pe 3 ani de zile, dar e important să pornești cu un plan, evident, pe care să-l adaptezi, să-l adaptezi. Give it a chance, încearcă. E de evitat evaluarea de 3 ani de zile în care să nu faci nimic și să pornești după 3 ani de zile, adică de a considera toți factorii de la început care ar putea devia drumul. Am întâlnit și astfel de cazuri, sunt companii cu care discutăm de, cred că, 3-4 ani de zile și suntem în același punct. Există dorință, există voință, însă există foarte mulți factori care sunt luați în considerare, care practic te țin în același punct. Deci începe, încearcă și lucrează cu oameni care au experiență în acel domeniu, uită-te la niște practici deja cunoscute și fă ceva, învață, adaptează, readaptează și mergi mai departe. Cam asta e tot. Ne-am întins, cred că, cu 15 minute peste programul planificat inițial. Mai aveți altceva în zona de încheiere a dialogului, discursului? Vreți să mai adăugați ceva, participanții? See you next time! See you next time! Practic, acest webinar face parte dintr-o serie de 4 webinarii. Mulțumesc, Andrei, pentru outro. Urmează încă 3 webinarii. Miercurea la aceeași oră, de la 10 la 11, e o cafea de dimineață, practic discutăm, răspundem la întrebări, dezbatem, putem fi sau putem să nu fim de acord unii cu ceilalți. Important e să discutăm despre asta, să învățăm de unii de la alții ce funcționează, ce nu funcționează, care sunt opiniile fiecăruia, diversitatea este cât mai bună, dar e important să discutăm despre lucrurile astea cât mai deschis. Deci ne vedem miercurea viitoare la ora 10. Sună o încheiere de emisiune de radio, după cum încheiesem Andrei.
Și vreau să mulțumesc și eu foarte mult lui Andrei și lui Mihai și lui Cristi și ție, Liviu, pentru că ați participat astăzi. Salutări pe data. Mulțumim foarte mult! Mulțumim și participanților. Sper că a fost util sau ați găsit câteva idei utile în dialogul acesta. Ne auzim și ne vedem peste o săptămână. Mulțumim! La revedere!